Avem multe subiecte foarte interesante. În ziua 1387 a războiului din Ucraina, cel mai important este faptul că Axios spune că Ucraina a prezentat un răspuns la planul de pace al SUA. Vedem despre ce răspuns este vorba. Rușii iau cu asalt Pokrovsku cu coloane de echipamente. Nu le-a mers mult, o să vedeți în materialul de astăzi, avem imagini foarte sugestive cu ceea ce s-a întâmplat cu aceste coloane cu echipamente rusești. Dronele ucrainene Sea Baby au lovit al treilea petrolier din flota de umbră a Rusiei în Marea Neagră. De asemenea, imagini sugestive. Este vorba despre un petrolier care se îndrepta către Novorossiysk, un petrolier care nu era încărcat, dar urma să încarce și să transporte pe mare petrolul rusesc. Astfel, după acest a treilea damage, ca să spun așa, această daună, această pagubă mare adusă flotei rusești, nu știu cu ce vor mai căra rușii petrol din Marea Neagră. Știu doar că s-a văzut clar că nu au curajul rușii să scoată navele militare și nici elicopterele de luptă, de teama de a nu fi lovite, scufundate sau doborâte. Și asta este un lucru foarte, foarte bun. Dronele ucrainene au atacat de asemenea o uzină chimică din Veliki Novgorod, provocând un incendiu. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și cele ale celor de la Deep State, dar nu înainte de a vă arăta, de a vă prezenta un articol foarte interesant. 165 de zile blocați pe linia frontului Ucrainei. Este vorba despre o poveste a doi militari ucraineni, despre eroismul, dârzenia și reziliența acestora de a nu se preda și de a rezista în ciuda tuturor vitregiilor și greutăților cu care s-au confruntat. Axios spune că Ucraina a prezentat un răspuns la planul de pace al SUA. Miercuri, Ucraina a prezentat părții americane răspunsul său la planul de pace la care administrația Donald Trump a lucrat în ultimele săptămâni. Ucraina a furnizat miercuri administrației Trump răspunsul său la cel mai recent proiect al planului de pace al SUA, mi-au spus oficialii ucraineni și americani, a scris Barak Ravid, corespondentul Axios pe X. Jurnalistul Axios nu a oferit detalii cu privire la conținutul răspunsului ucrainean sau la reacția părții americane. Bloomberg a relatat de asemenea că partea ucraineană a transmis Statelor Unite un răspuns la planul de pace fără alte clarificări. Zelensky, de asemenea, a anunțat marți că lucrările la nivelul consilierilor pe problemele de securitate națională privind propunerile Ucrainei și Europei pentru un plan de pace au fost finalizate. Vom vedea ce conține acel răspuns. Eu zic că nu a dat satisfacție nici administrației Trump și nici administrației criminale de la Kremlin. Rușii au cu asalt Pokrovsku cu coloane de echipamente în stilul lor caracteristic, dar unitățile ucrainene resping acest atac mecanizat rusesc asupra orașului. Este vorba despre Corpul 7 de intervenție rapidă a forțelor aeriene ucrainene pe rețelele de socializare. Spune că se observă că ocupanții au început operațiunile active dimineața de vreme, încercând să profite de condițiile meteorologice nefavorabile. Invadatorii au folosit vehicule blindate și motociclete pentru a efectua asaltul. Coloanele au încercat să pătrundă dinspre sud spre nordul orașului. În același timp, așa cum se arată în raport, unitățile din zona defensivă a Corpului 7, din cadrul brigăzii de asalt aerian, anticipând asaltul inamicului, au început să respingă atacul într-un mod organizat. Brigada 68 Jäger, separată, numită după Olexa Dovbush, a distrus primul blindat rusesc. După aceasta, alte unități, inclusiv artileria, au început să distrugă echipamentul și personalul rusesc.
Hai să și vedem despre ce este vorba. Da? Sunt imagini al acestui corp de asalt 7 al armatei ucrainene, care ne prezintă, iată, cum folosesc dronele pentru a lovi aceste blindate și acești militari ruși care încearcă să pătrundă în apărarea Pokrovskului. Da? Nu este niciun dubiu că înaintarea și războiul pentru ruși nu a fost până acum ușoară, dar nu cred că va fi nici de acum înainte ușoară. Și este lesne de înțeles. De ce? Pentru că ucrainenii vor să-și apere țara și nu vor să o predea rușilor și lui Krasnov Trump așa, fără, cum se zice, fără onoare, cum cere Krasnov. Lucrările de distrugere a echipamentului și personalului inamic continuă, a raportat armata. Conform informațiilor preliminare, unități ale diviziei 76 de asalt aerian Pskov din Federația Rusă sunt implicate în atac. Corpul 7 ucrainean spune că operațiunea defensivă din aglomerația Pokrovsk, Mârnograd, continuă. Diverse componente ale forțelor de apărare sunt implicate în apărare, trupele de asalt aeroportate, unități de asalt BPS, forțe de operațiuni speciale, Serviciul de Securitate al Ucrainei, Garda Națională și Poliția Națională Ucraineană. Logistica rămâne o provocare pentru a ne consolida capacitățile de aprovizionare. Operațiunea de extindere a coridoarelor logistice către Mârnograd este în desfășurare. Iată o nouă veste bună. Dronele Sea Baby ucrainene au lovit al treilea petrolier din flota din umbră a Rusiei în Marea Neagră. Este vorba despre petrolierul Dashan al flotei rusești din Marea Neagră, din umbră, bineînțeles. Potrivit voluntarului Serghei Sternenko, nava sub pavilionul Comorelor se deplasa prin zona economică exclusivă a Ucrainei spre terminalul portuar din Novorossiysk, Rusia. Operațiunea a fost efectuată în comun de către Direcția Principală 13 de Contrainformații Militare SBU și Marina Ucraineană. Cisterna se deplasa cu viteză maximă cu transponderul oprit, ceea ce complică identificarea și urmărirea acestei nave. Hai să vedem despre ce este vorba, pentru că avem imagini foarte, foarte sugestive. Iată cum se apropie drona Sea Baby, nevânată, nedetectată, neîmpușcată de către ruși. Vedem cum o a doua navă, a doua dronă Sea Baby, după ce prima a explodat, se îndreaptă către această navă mare rusească, pentru că veți vedea că este un petrolier de foarte, foarte mari dimensiuni. Da? Am văzut și denumirea Dashan. Da? O să urmărim până la capăt, pentru că sunt niște imagini foarte, foarte sugestive care, uitați, nici măcar nu se observă a se trage asupra acestor două drone Sea Baby, care reușesc să lovească nestingerite această navă, acest petrolier din flota din umbră a Rusiei. În urma impactului, nava Dashan a suferit avarii critice. Conform informațiilor preliminare, nava este scoasă din uz și nu-și poate continua călătoria. Canalul rusesc pro-război Telegram Ribar a susținut că petrolierul a fost lovit la 160 de kilometri de Feodosia, în Crimea, în apropierea Crimeei ocupate. Dashan este un petrolier construit în 2005, deci relativ nou, care navighează sub pavilionul Comorelor. Nava are aproximativ 275 de metri lungime și 50 de metri lățime și un pescaj de 15,7 metri. Capacitatea sa de încărcare depășește 164.000 de tone, permițându-i să transporte volume mari de petrol. Astăzi avem doar vești bune. Iată, dronele de atac ucrainene, cele marine, au lovit deja
nava rusească, cele aeriene au lovit o uzină chimică rusească în Veliki Novgorod, provocând un incendiu. Avem mai multe imagini sugestive. Azi noapte, în noaptea de 10 spre 11 decembrie, dronele ucrainene au atacat orașul rus Veliki Novgorod. Conform rapoartelor preliminare, o uzină chimică a fost lovită, provocând un incendiu. Locuitorii au raportat că au auzit explozii și survoluri de drone pe tot parcursul nopții. Pe rețelele de socializare au circulat videoclipuri care arătau un incendiu masiv și o strălucire, o sclipire, adică de la explozie. Hai să vedem despre ce e vorba. Avem mai multe imagini, dar destul de scurte fiecare. Iată, vedem, este o dronă Luty, așa cum apare în această imagine. Și aici se vor vedea loviturile, prima, și vedem aici a doua. După ce arde, sosește o a doua dronă, s-a auzit bubuitura. Bun, lucruri îmbucurătoare. 165 de zile blocați pe linia frontului Ucrainei. Este vorba despre 2 soldați ucraineni. Chiar anul trecut, câmpul de luptă din Ucraina era cel mai periculos atunci când au început împușcăturile. Acum, adesea, soldații își schimbă pozițiile sub ochii dronelor care se ascund. Pentru 2 soldați ucraineni este vorba despre Oleksandr Tishaiev și Oleksandr Alexienko. Această realitate modernă de pe câmpul de luptă a transformat ceea ce ar fi trebuit să fie o desfășurare relativ obișnuită de o lună într-o luptă extenuantă de 165 de zile, nu doar împotriva forțelor rusești, ci și împotriva foametei, deshidratării și a nebuniei. Avem o glumă interioară, cum că ne vom părăsi pozițiile fie în octombrie, fie miercuri, a declarat Tishaiev pentru Kyiv Independent într-un interviu acordat la Jitomir, subliniind cât de neclară și aleatorie a devenit data retragerilor. Mai aveau și chef de umor, acest spirit kazak al ucrainenilor. Tishaiev și Alexienko și-au părăsit în sfârșit postul marți, pe 28 octombrie, la aproape 6 luni după ce au sosit în primăvara anului 2025, ceea ce fusese o glumă interioară la începutul desfășurării lor, fusese aproape complet adevărat. Pe parcursul desfășurării lor, soldații ucraineni s-au confruntat cu atacuri rusești continue și chiar cu atacuri cu gaze, însă cele mai mari greutăți au venit atunci când au început să rămână fără mâncare și apă, la un moment dat fiind nevoiți să recurgă la stoarcerea șervețelelor umede pentru a le elimina umezeala doar pentru a rămâne în viață. Era un stres constant. Cum ar trebui să rămână un om sănătos la minte după așa ceva, a declarat Alexienko pentru Kyiv Independent. În direcția Zaporojie a devenit una dintre cele mai intense zone de pe linia frontului în ultimele luni. Forțele rusești continuă să avanseze folosind tactici de infiltrare, deplasându-se în grupuri mici pentru a-și asigura pozițiile și consolida treptat prezența. Da, vă las link în comentarii pentru că este un articol foarte, foarte lung și foarte, foarte interesant pe care merită să-l parcurgeți. Vă las link în comentarii. Trecem la ziua 1387 a războiului din Ucraina. Iată, cu un record pentru luna decembrie, peste 1400 de militari, mai precis 1460 de militari ruși, 7 vehicule blindate de luptă, 23 de piese de artilerie, un lansator de rachete, doborâte, distruse de către ucraineni, și ucrainenii au mai reușit să doboare 82 de drone rusești și 157 de vehicule. Trecem la hărțile Deep State, să vedem dacă s-au actualizat măcar pe data de 10. Nu, din păcate, sunt hărțile de ieri, care vi le-am prezentat deja. Nu o să le mai prezentăm încă o dată, pentru că nu facem lucruri repetitive, redundante. Și trecem direct la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 10 decembrie
în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații, Kremlinul stabilește condiții informaționale pentru a respinge orice garanții de securitate semnificative pentru Ucraina prin amenințarea Europei. Iată la ce se pretează ministrul rus de externe Sergei Lavrov, care a afirmat pe data de 10 decembrie că, deși Rusia nu intenționează să intre în război cu Europa, Kremlinul va răspunde la orice măsuri ostile, cum ar fi desfășurarea de contingente militare europene în Ucraina și confiscarea activelor rusești înghețate. Kremlinul a respins preventiv legitimitatea oricărui guvern ucrainean pe care nu îl controlează direct, ca răspuns la recentele declarații ale președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky, conform cărora este gata să organizeze alegeri înainte de sfârșitul războiului rusesc din Ucraina. Kremlinul a respins încă o dată armistițiul propus de către Ucraina privind atacurile asupra infrastructurii energetice și a semnalat angajamentul Rusiei de a distruge rețeaua electrică ucraineană în lunile de iarnă. Ce buni tovarăși sunt acești ruși! Informațiile disponibile din surse deschise indică faptul că forțele ruse nu au ocupat încă Pokrovsk, dar situația din zona Pokrovsk-Mârnograd rămâne dificilă. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că forțele ruse vor ocupa foarte probabil Pokrovsk-Mârnograd, dar va mai dura mult și vor suferi pierderi foarte mari pentru a face acest lucru. Forțele ucrainene au lovit un petrolier din flota din umbră a Rusiei. V-am prezentat această știre. Rusia ar putea stabili condiții pentru a amenința regiunea Odessa din Transnistria ocupată de către Rusia în efortul de a fixa forțele ucrainene în sud-vestul Ucrainei. Asta este o știre nasoală, pentru că sursele GUR au avertizat că aceste măsuri vor crește riscul ca grupurile rusești de sabotaj și recunoaștere să se infiltreze în regiunea Odessa din Transnistria. Da? Dacă se întâmplă un astfel de lucru, atunci eu zic că va fi mare problemă pentru Transnistria, dacă vor răspunde la această comandă politică a Kremlinului. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Pokrovsk, deci o veste bună, iar forțele rusești au avansat în nordul regiunii Harkiv și în zona tactică Kostiantinivka-Druzhivka, precum și în apropiere de Oleksandriivka. La final vă prezint hărțile institutului și începem cu axa nordică cu regiunea Sumă, Harkiv, vedem aici Vovchansku, Lugansk, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Kostiantinivka, care, așa cum se observă, în bună parte este deținută de către ucraineni, Pokrovsk, unde situația continuă să fie foarte, foarte dificilă, Pokrovsk și Mârnograd, vedem zone disputate foarte, foarte multe, aceste zone cu galben, iar cele cu alb sunt deținute de către ucraineni, roșu fiind ale rușilor, Dnepropetrovsk și axa sudică, Zaporojie și orașul Zaporojie am prezentat mai înainte, Zaporojie ca regiune și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!